Oștirile lui Allah de George Coșbuc Noaptea care încheie anul, noaptea sfântă, Când cetindu-și el Coranul, trist Mahomedani cântă, Pe răpușii prin bătăi, noaptea asta știe spune de-o minune La călugăreni prin văi. Când e în jumătate ruptă noaptea în cale, pe uitatul câmp de luptă se pornește un glas de jale, și apoi multe, și în prejur din pădură sar o mie, din câmpie plângi un nesfârșit murmur. Iar murmurul crește într-una și deodată urlă în zare ca furtuna și prin zarea spintecată de blesteme și de vânt, ies spahii în șiruri dese, grabnic iese oastea întreagă din pământ, căci acum prin lumea lată să jure toți care au perit vreodată pe câmpiile gheaure și așteptând un semn ceresc, stau gătiți. Potop să plece și să nece tot pământul creștinesc. Ei cu genele amorțite, nalță mâna și din bărbile încâlcite iuți, își scutură țărâna și pe cai s-a zvârl grăbiți și învârtesc dușmanii crucii săbii lucii de năvală stând gătiți. Furnicând din mii de locuri, plin de ură cu blăsteme și badjocuri strigă toți ca dintr-o gură sfântul nume lui Sus și turbate și îndrăznețe mii de fețe alergând privesc în sus. Iar acum, fiind o gloată numai una, o si într această roată se ridică semiluna de pesteagul care în vânt geme o plângere întreruptă și se luptă iar ce geme e cuvânt și a lui Allah cuvântul, sfânt și mare, și tăcută ca mormântul și împetrit acolo în zare, oastea întreagă stă pe loc. Codri, dealuri, râu și luncă, toate aruncă ochii în sus spre un semn de foc mii de guri, atunci în vaier umplu cerul. Crucea e, o cruce turci turcii toți vârlindu fierul, iut se întorc ca torș de vânt, noaptea râde luminată și deodată intră totul în pământ.